Numele meu este Alex și acum ne vom juca Nova 3. În specialitate Nova 3. Cred că pe aici. Da. Oh, shit! N-ai murit. Retro. Dai. Și cum... Împușcă încă pe prietenul tău. L-ai împușcat în fund. Așa. E la maxim. Ok. Stai, cum a ajuns acolo? Stai. Prin viteză. Intrăm. Process save. Joc merge foarte praf. Te duci tu dincolo și nu știu. Hai, încercăm. Nu știu dacă Te abonezi la mine dacă reușesc. Ok, toată lumea. Pe cum vedeți, se încarcă greu. Dar nu bun. Pentru că eu sunt Alex. Și trebuie să se încarce repede la mine, că eu sunt Alex, normal. Mă rog, mă enervează când apare pe ecran acea bilă când filmez. Știu că așa trebuie să apară să vadă unde e degetul sau bla bla bla, tot e chestii. Ok. Ia uitați. Down. Mamă, ce șmecher. Mi-am pus toată palma și se formează. Ce plictiseală, frate, până se încarcă porcăria asta. Am venit și noi abia 3 minute și 45 de secunde și... Cum vedeți, aceste cerculețe, punctulețe, pardon. Dacă nu apare, alea nu vă merge. Pur și simplu eram de pe un site, toată lumea spune că are virus și da, eu de pe site-ul ăla meu. Am uitat cum se numește, dar îl găsesc imediat dacă scriu pe net ceva și mi apare. Păi, de capul meu, ce greu se încarcă. De asta n-am vrut să fac Nova 3. Eu crezând că l-am șters, nu l-am șters. Marcus playing, go wait towards and come back to game. Boy.
voi crezând că am degetul ăla pe toată partea aceea, de fapt am doar bucățică mică din unghi. Mă rog, și la asta m-am jucat singur, că nu știam cum să filmez. No, bun, știu că se mișcă greu jocul. Cu Mobizen se mișcă mult mai greu jocul. What the fuck? Da? Da, acesta e un joc tare. Ok, toată lumea nu înțelege ce se întâmplă aici. Toată lumea, eu sunt din HD Gaming Road. Denis Gaming Road. O scrieți să mă găsiți și pe mine pe YouTube. Încă nu și-a făcut contul. În 2 ore. Scrieți Denis Gaming Road. O să mă vedeți pe mine. Cum joc Terraria. Sigur. Dacă nu-i spuneam eu ce să instaleze de Mobizen, nu mai se juca el Terraria. Eu știam de Mobizen. Da, el știa de Mobizen, dar Doar că nu știam să-l folosesc. nu știa ce program să ia pentru el. Așa rotează telefonul? Ce? Dar rotează telefonul? Nu. Știam că nu se face Mobizenul cu rut. Nu, ăsta e fără rot. Știu. Dar nu mai știu ce am de distracții. A, da, tu vezi ce e aici? Să facem Terraria. Bine, taci, vreau să-mi fac seria. Liniștit aici, așa, nu mă înțelegi pe mine. Nu mai înjuram videouri. Acum precum vedeți, tragem cu pistolul. Ce mă mai pot să cherai? Acum trebuie să luăm pe aici, nu așa? Așa, avem 10 grenade, precum vedeți. Ok, acum doar... mai am și AVP-ul sau ce e asta? Un file liber, cred pe aici. Nu. Pe aici. Aștept cu mine. Acum înțeles. Hai, go. You had me at back to base. Wilcox, you're on point. Let's move. Let's move. Sir. Eu urc pe ce scară, dacă s-ar putea. Nu se poate. Știu că se mișcă greu șocolețul ăsta. Dar e foarte fain. Da, să vedeți ce lag am în el. Cred că din cauza Mobizenului. Nu avem asemenea lag. Așa. A fel meu că se redreaptă.
Nu. Asta e arma. Nu asta. Mamă, doar 6 gloanțe. Care se mișcă jocul ăsta, frate? Ce greu se mișcă. Să vedem câte minute. 11. La 15 minute mă opresc. Păi știu ce mai bine arunc eu cu grenade pe ei. Ok. Să luăm, băgăm să mă cât de repede. Ok. Oho. Hai să băgăm un speed. Acum speed-ul ești că e pe încetinitor, frate. Apasă repede și pe asta. Ok, cam atât a fost până aici.